Pe piesa lui Depeche Mode, Enjoy the Silence. Suntem la întoarcerea, pe la Tarnița, revenirea în... pe Tarnița, doamnelor și domnilor. Puteți uita, apa este într-o apă. Bună ziua, stimații noștri, ca să zic așa. În zare se simte coada lui lacul. După cum puteți uita, apa este extraordinar de lină. Filmează mama să ne vadă Cristi că e vâslesc. După aia are zice că scădem pula. Poftiți. Dovada, dovada. Vâslesc și eu, mă, dau și eu din vâslă. Cu drag și spor, ca să zic așa. Este fantastic ce calmă e apa. Tocmai a plouat, poate asta să fie explicația. Și nu au mai ieșit bărcile cu motor pe lac. Fraierii. După cum puteți uita, este liniște. Și începe să picure. Închidem aici transmisiunea. Trebuie să ne întoarcem la coada lui lacul. Feli, La reventindu. la reventindio. Bye bye.